În tărâmul fermecat a venit vara, iar magica autostradă care duce către mare se aglomerează tot mai mult. Dar șoferii sunt precauți și păstrează distanța de siguranță între mașini. Toți, mai puțin domnul Litorescu, care vrea să ajungă la mare înaintea tuturor. Așa că o să-ți dea flash-uri și o să stea exact în spatele tău, dar exact în spatele tău, până te dai din calea lui. Și din păcate mai sunt și alții ca el. Doar că de aici până la dezastru este un singur pas. Oare acum își dă seama că acțiunile lui pun vieți în pericol? Pe autostrada Soarelui se produc săptămânal accidente mortale și ambuteiaje în perioada verii din cauza nerespectării distanței de siguranță dintre mașini. Păstrează mereu o distanță de minimum 2-3 secunde între tine și mașina din față. O campanie de conștientizare Pint.ro. Mergi la sigur!